am dat. Italie! Totul este atât de nou pentru noi. Eu se dorm aici, o să întorc la înălțime! Două familii Mateș, străbunica și mulți verișori, o gașcă faină într-o vacanță specială. Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog! Noi suntem familia Mateș, adică Pau, Sara, Melissa, Scarlett și Amza. Și astăzi suntem pe croazieră. Și noi suntem familia Mateș. Și noi suntem familia mea! Plecați aici! Până să ajungem pe vasul de croazieră, hai să plecăm de acasă. Ianis ne-a trezit, el era foarte nerăbdător să plecăm. Ne-am suit în mașină cu toți, apropo, compania faină face să fie drumul scurt. Am ajuns la aeroport în jur de 10, am avut avionul la 11. Oh, toată lumea entuziasmată? Am ajuns! Și acolo în spate? Da! Sau mai ales aici în spate? Da! Vă spun că asta este, cred că, una dintre cele mai așteptate vacanțe. În primul rând că nu am mers doar noi singuri, ci am mers cu verișorii, împreună cu mătușa Bianca și unchiul Vali, fratele meu. Pentru că programele noastre nu se potrivesc, în general, cu oamenii care au un serviciu normal, iar noi de fel ne cumpărăm vacanțe tot când oamenii lucrează ca să beneficiem de prețuri bune. Și acum a fost oportunitatea să mergem împreună, ne bucurăm extrem de tare și verișorii au fost extrem de fericiți că o să fim împreună cu toții. Au vorbit, cred că o lună de zile, aproape în fiecare zi despre asta și e faină și așteptarea asta și să o văd în fiecare zi pe ei. Ne-am bucurat tare pentru copiii noștri, pentru copiii voștri, pentru verișori, să fie cu toți împreună, să aibă timpul ăsta de calitate care îmbină și piscine și mâncare de calitate și un timp foarte, foarte fain. Din nou în aeroportul Otopeni, numai că de data asta suntem 11! Cu emoții, Cu emoții. că nu știu ce va fi, cum va fi. Suntem doar două familii și suntem 11, adică două familii mari. Așa, dar și într-un fel suntem toți o familie, adică suntem. Hai să vedem unde este counterul de check-in. Cine află unde este? La ce număr e? 70-75. A întrebat doamna dacă rezervarea este pe familia Mateș și am zis da, că Mateș suntem toți. Cu cât se mărește numărul de pasageri și de grup, cu atât se complică treaba. Stai, unde e unul? Dă pașaportul. Ce scumpă e bunica, ea deja e obișnuită cu aeroport. Astăzi bunica stă la business class. Știi ce înseamnă business class? Business. Tu ești genunchii albinei. E fotoliu special. E mai mare. Da, meu. Bunica la business class, noi, mai departe Scarlett, haide. Ianis cumpără emoții. Mie îmi place să stau cu oamenii care îmi creează așa o stare faină în avion. Mă uit la fața lui să văd, are emoții, n-are emoții. Băieții, voi aveți emoții? Foarte multe. Da? Adică, vă e frică? Nu. Amza, ți-e frică de avion? Nu, eu am mai fost de multe ori, chiar și când eram mai mic, mai pititel. Bunica a mers prima dată cu avionul, acum merge cu avionul, dar la business class a făcut upgrade. Îi scrie corespondența, trimite pe grupul de familie tuturor salutări, anunță că s-a suit în avion și abia așteaptă să ajungă la Roma. Tată, ce înseamnă business class? Noi aici stăm 3 pe un rând. Business class înseamnă că stai doar 2 persoane pe un rând. Noi aici primim un biscuite, că așa e cu tarom, iar ea primește o mâncare mai specială, știi? E așa, un upgrade de călătorie. Ce Am început să desenez cu fetele, să colorez cu fetele și fetele m-au abandonat. Scarlett a dormit între timp. Cum a fost? A fost foarte bine, numai că acum am urechea de mor. Da. A fost surprinzător de ușor pentru noi, a fost foarte fain drumul, rapid, am zburat o oră 50 de minute. Acum am ajuns în Italia, în Roma, suntem foarte fericite.
Și abia așteptăm. Croazierele în general nu se iau din România pentru că nu avem cum să le luăm de pe Dunăre sau din Constanța, așa că trebuie să zbori într-o țară în care se întâmplă circuitul ăsta, iar noi am ales să ne îmbarcăm din Roma pentru că biletele erau la un preț mult mai mic. Masa de masa, micul dejun. Ți-a dat mâncare? Da. Mie nu mi-a dat mâncare. Deci tu ai fost la business class. Este la oamenii de afaceri ai stat, așa se numește. Noi n-am mâncat, noi am stat mai înghesuit. Asta a fost ok. Bunica a mâncat. Serios? Bunic. Un suc de fructe și prăjiturică. Acum am ajuns în Italia. Ai văzut ce frumos se vedea țărmul? Da. Jos. Vai, Hai să vezi ce țărm o să vezi. Ok, până să vedeți voi mai mult din video și să dați și acolo un subscribe și un clopoțel și așa mai departe, să vă dau un mic așa spoiler, să vă zic cam cum este experiența de croazieră. Deci, noi ne-am îmbarcat pe vasul ăsta, avem mesele asigurate aici, avem confortul de a ne lăsa bagajele într-un loc, de a dormi într-un singur loc, de a fi împreună cu toată familia, știi, și a avea acoperită chestia asta. Iar în fiecare zi noi ne vom trezi în alt oraș. Ne vom trezi în Savona, ne vom trezi în Marsilia, Barcelona, Ibiza, Palermo și apoi ne întoarcem înapoi la Roma, de unde am plecat. Simt că nici n-am mers, am fost obosit, am ațipit puțin. Acum urmează transferul către vasul de croazieră. Avem transferul asigurat ca să simplificăm lucrurile, să nu mai trebuiască să luăm noi vreun tren. Ne-a scutit de foarte multă bătaie de cap, ținând cont de cât suntem la număr. Cât de tare e să te aștepte cineva. Deci efectiv n-ai nicio treabă. 45 de minute de mers cu mașina și am ajuns pe vapor. Adică este easy peasy, vorba. Lemon squeezy, vorba lui Amza. Ce mare e! Uite ce mare e! Titanic! Când ne apropiem este tot mai mare. Este Titanic, numai că mai tehnologic. Bune, și nu o să se scufunde. Wow! Uite ce mare e! Deci noi putem trăi o semi-experiență pe Titanic. Numai că nu se va distruge și va fi mai tehnologic și nu o să fie atât de romantic. Eu vreau să fie romantic. Da, și pentru mine să fie romantic. Am iubit. Wow, ce fain e, ce mare. Se numește Costa Smeralda. Mamă! Deci e mai mare decât un hotel normal. Hotel de pe uscat. Wow! Wow! Nu mă așteptam să fie atât de mare. În poze arată mult mai mic. Costa. Mașina ne-a lăsat aici exact lângă vas și noi acum trebuie să facem ca un fel de check-in. Procesul de check-in pe un vas de croazieră este, aș putea să zic, asemănător cu cel de pe aeroport, adică ajungi într-un loc în care trebuie să ți se scaneze bagajul, ți se ia bagajul și ți se duce la cabină, iar apoi trebuie să faci check-in, să-ți dai actul de identitate sau pașaportul, depinde cu ce vrei tu să te înregistrezi, și să primești o cartelă. Noi am primit această cartelă cu care putem să deschidem ușa, putem să cumpărăm chestii extra din restaurant sau de la bar sau putem achiziționa excursii sau diferite chestii care sunt aici pe vas, și este cumva și cartea noastră de identitate prin care putem să ieșim de pe vas când ajungem în alte porturi și putem să intrăm înapoi. Deci acum ne scanează boardingurile, facem o poză, verifică datele din pașaport și suntem gata de check-in, putem să mergem direct la cabină. Bagajele deja sunt pe drum. Ia uite-l cum mă ține! Ce cântat e! E mai mare decât un hotel în realitate. Prima impresie a fost wow, foarte fain. Ne-a lăsat fără respirație. Prima dată când eu am văzut vasul, am rămas șocată, efectiv. Eu știam că o să fie mare, dar nu mă așteptam să fie chiar atât de mare. Adică este efectiv gigant. Mi se pare mai mare decât un hotel adevărat. Nu am știut la ce să mă aștept deloc. Dar e mult mai fain decât am crezut. Poți să iei și așa. Ok, și bine. poți să iei și așa. Bunica, vrei poză? Eu îi fac poze lui bunica. Da, vreau Da? poză, sigur. Și
ți-ai luat și așa, da? Da, da. Mulțumesc foarte mult. Mie mereu ideea de a merge cu croaziera mi s-a părut foarte interesantă și o chestie pe care eu mi-am dorit-o foarte mult, că mereu am văzut în desene cât de fain e. Deci, sincer, este chiar peste așteptările mele. Pentru că eu nu am știut, când mă gândeam eu la croaziere, că se merge în țări diferite și tu chiar poți să ieși din croazieră. Am crezut că tu o săptămână stai numai pe mare. Și faza că te duci să vezi mai multe locuri în atât de puține zile mi se pare foarte tare. Hai să mergem să descoperim vasul. Dar nu știm pe unde să o luăm. Ce e asta? Aici sunt lifturile, dragilor. La lifturi, bun, totul este atât de nou pentru noi, că sunt așa puțin de nu prea știu pe unde să merg. Când mă duc la hotel știu deja, bă, acolo faci check-in, te duci camera, lifturile, te sus, easy peasy lemon squeezy. Dar aici totul nou, niciodată n-am mai trăit experiența asta. Unul dintre lucrurile de care am fost șocat în momentul în care am ajuns pe vas a fost cât de mare este tot locul. Am avut impresia că parcă niciodată nu voi învăța cum să mă orientez în spațiu, dar să știți că după câteva ore și mai ales a doua zi deja am început să înțeleg unde este fiecare loc, unde se mănâncă și așa mai departe. Când ne-am suit în imensitatea asta, am crezut că o să ne ia o grămadă de timp până o să începem să ne descurcăm. E foarte ușor să călătorești prin vaporul ăsta, nu te pierzi atât de ușor. Eu l-am învățat foarte tare și îl știu acum cap-coadă. Deci nu poți să zici că te pierzi și vai de mine. Noi mergem la etajul 12. Bagajele le-au luat valeți, bunica. Business class, valeți. Ce crezi tu? Hai. Tu apeși. La ce etaj sunt? Bă, dar ce mulți suntem în vacanța asta. Ce fain. Deci noi avem 12.232. După cum citesc eu pe ăsta, ar fi în partea asta. Fiecare să vadă pe ăsta unde are camera. Ok. Super! Sunt pleasantly surprised pentru că arată foarte curat. Ce trebuie să hotărâm este care dormim în pat și care dormim jos. Bunica o să doarmă în pat, eu o să dorm pe jos cu Vali. Cine mai doarme pe Bunica jos? încăpem aici? Încăpem toți, aici. Toți? Hai, lasă-mă! Nu prinde bunica, dar așa din prima. Eu ce-a zis Eric? Ce? Că avem vedere la mare. Bravo, Eric! O să avem vedere la mare de toate părți. Ok, cum am ajuns noi aici? Printr-o agenție care se numește croaziere.co și vreau să țineți minte, să o notați acolo jos pe hârtie dacă vreți să veniți pe croazieră. Eu îi recomand cu cea mai mare căldură. De ce? Pentru că dacă ai să cauți un review negativ despre ei, nu ai să găsești. Prețurile pe care voi o să le vedeți pe site în momentul în care o să navigați pe site acolo, este exact prețul real. În general, agențiile de genul ăsta de croazieră nu prea includ toate prețurile pe site, pentru că e un fel de hook așa, vor să te prindă, să zici, da, e fain, îmi permit, și de fapt să scoți mai mulți bani din buzunar. Dar ei nu fac asta. Un alt lucru tare este că sunt reprezentanți la 34 de companii de croazieră, adică dacă tu vrei să mergi cu Costa Cruz, de exemplu, pe lângă faptul că ai asigurat prețul 100% pe care îl oferă Costa Cruz direct, adică nu ești mai ieftin dacă rezervi la Costa Cruz sau la croaziere.co, pe scurt ai un prieten cu care vorbește aceeași limbă, te înțelege, este român, a mai fost în croazieră, știe cu ce te poți confrunta și te poate sfătui să alegi vacanța perfectă pentru tine. Mie chiar îmi place, mă așteptam să fiu mult mai mic și mult mai claustrofobic. Aici nu știu dacă e neapărat necesar un room tour, că numai te uiți un angle de acolo și vezi toată camera. Dar aveți balcon, asta este tare, nu toate camerele au balcon și asta e o cameră mișto și ar fi fain să vedem și baia. Oh, ce cozy e! Foarte fain. Wow! Are duș cu ghiuvetă. Wow! Eu să dorm aici! Wow! Wow, asta e cameră de copii! O să-mi dorm la înălțime! Ideea este că avem o cameră superbă cu pat supraetajat. Wow, ce fain e! Sunt cam înspăimântătoare. Deci am ajuns în Roma și aici ne-am îmbarcat în vaporul Smeralda, adică Costa de Smeralda. Am găsit totul ok, a fost foarte frumos, e foarte bine organizat, foarte frumoase camerele așa, într-un spațiu atât de mic, toate sunt la locul lor și baia îmi place și cum funcționează toate. Wow! Vai, ce frumos este! Wow! Avem vedere la mare!
Ei, vecinii! Este prima dată și pentru mine pe o croazieră și sunt foarte surprinsă să văd cât de fain este. Chiar îmi place foarte mult. Cred că dacă aveam ocazia acum 16 ani, am fi venit aici în luna de miere, așa iubi. Mi se pare foarte fain, atât pentru vârstnici, cât și pentru tineri și de familie, e foarte fain. Copiii au foarte multe activități aici. Sunt foarte surprinsă. Bun, și acum cred că ar trebui să răspundem la o întrebare pentru cei care nu știu ce înseamnă un vas de croazieră sau o experiență pe un vas de croazieră. Imaginează-ți un vapor ca și ăsta imens, care pleacă dintr-o zonă cum ar fi Roma, Civitavecchia, și apoi merge pe lungul țărmului spre nord, ajunge la Marsilia, apoi ajunge la Barcelona, apoi coboară înapoi pe o insulă din Spania care se numește Ibiza, iar apoi merge pe mare până la Sicilia și se întoarce înapoi. Asta înseamnă croaziera, adică ai o experiență pe mare cu un vapor imens unde ai distracție, mâncare, cazare și poți să ai un timp fain de familie, un concediu. Este efectiv un hotel plutitor. Deci noi acum suntem în hotel, o să facem o plimbare, da? Deci o să ne vedem mai târziu. Pa! Trebuie să filmez, trebuie. E foarte fain, temperatura e superbă. N-am știut că nu simți deloc când merge, de parcă stai pe pământ, dar când vezi că merge, un pic mintea așa te face ca să simți că mergi, dar nu neapărat, știi? M-am uitat acolo la mare, deci eu vedeam că mergem și eu simțeam că mergem și de după m-am întors și am simțit că nu mai mergem. Deci ochii fac cumva cu creierul și așa că simți când te uiți, dar eu m-am întors și n-am simțit nimica. Deci ăsta a fost un wow pentru mine. Așa, ce a fost amuzant a fost că noi ne-am rătăcit și nu găseam camera. Eu și cu Amza și nici n-aveam nici cartela, n-aveam nici nimic ca să știu ce să facem. Și bunica cu Amza au plecat de la masă, eu am crezut că vin în cameră și de fapt am ajuns în cameră și nu sunt. Și pe un vas din ăsta, nu știu ce să zic. Bunica cred că s-a bazat pe Amza și Amza s-a bazat pe bunica. Ne uitam într-o parte, în alta, nu știam unde să mergem, eu nu știam numărul camerei. Mă gândesc că poate au ajuns la 12, dar nu știu, nu mai țin minte camera, pentru că camera este 12.232. Poate ori fi uitat numărul, că e prea lung. Poate ar fi bine să o luăm pe tot decul ăsta, să o luăm cap-coadă și să căutăm camera. Și până la urmă ne-a găsit Vali. Hai că s-a găsit, e acolo. Wow, îmi cam de emoții. Deci e supărată bunica pe tine pentru că i-ai luat cartela și după aia nu i-ai mai dat-o înapoi, că ea s-ar fi Și am descurcat. întrebat singură în engleză. Spune bunica. Eu am spus my grandma în engleză că nu știe. Unde mi-ai pus cartela? Mi-ai cerut-o, mersi bine. Și Pe cartelă e chestia, iartă-mă bunii. Da, ați văzut cum face Paul? Când greșește, vine și vă filmează ca să nu puteți să fiți supărat. asta camera. Da. Ce se face? Tu crezi că eu țin minte? Cum se face? Dar nu vă mai dau cartela, gata. Da. Vasul are două culoare mari și late. Pe partea stângă sunt numerele pare, pe partea dreaptă sunt numerele impare. În italiană par se zice pari și impar se zice dispari. Și să vedem ce zice bunica despre par și impari. Ți-am zis, eu am crezut că e pentru incendiu și să dispar, să mergi repede. Nu te bată nimeni. Nu, bunica. Pari înseamnă numere pare, 2, 4, 6, 8. Așa. Și dispari înseamnă numere impare. 1, 3, 5, 7. Aha. Știi? Da, eu am crezut, sincer, că este... Stai, stop. Începe. Ia uite ce frumos se vede. Doamne, ce frumos. Uite. Cel mai tare mi se pare că ești în fiecare zi într-o altă locație, într-o altă țară, poate un concediu scurt în care poți să vezi
foarte mult. Ok, deci tu vrei să mergi într-o croazieră. Ok, am înțeles asta, dar tu poți să pleci din Barcelona, poți să pleci din Marsilia, poți să pleci din Grecia, poți să pleci de oriunde. Te pui pe vas și apoi te întorci înapoi. Dar ca să faci treaba asta trebuie să-ți rezervi bilete de avion, trebuie să, poate vrei să îți mai iei câteva zile în orașul de plecare sau vrei să-ți mai iei câteva zile la retur. Vezi, tot itinerariul ăsta poți să îl faci împreună cu croaziere.co. Apropo, o să primești un PDF foarte frumos, așa, cu tot itinerariul, toate prețurile defalcate, să știi ce plătești, ce ai inclus, ce n-ai inclus. De exemplu, cu Costa, cum suntem noi acum, noi avem mesele incluse, băuturile de dozator, apă și toate astea, cafea, suc, astea iară sunt incluse. Dacă poți să-ți permiți să mergi în Turcia într-un all inclusiv, bam, chiar mai nou și în Bulgaria, cred că ai putea să iei în considerare să vii și pe un vas de croazieră. Avantajul dintre un concediu ultra all inclusiv sau all inclusiv, da, și vasul de croazieră este experiența asta minunată prin care în fiecare zi tu poți să fii în alt oraș. Un alt lucru de care am fost surprins este cât de digital este totul. Avem o aplicație, dar asta mă gândesc că o să fac un vlog viitor în care o să facem un tur complet al vasului. V-am și rugat pe Instagram să lăsați anumite curiozități pe care le aveți voi legate de vasul de croazieră, așa că o să facem un tur complet al vasului, o să vă arătăm fiecare deck în parte, cum este organizat, unde sunt locurile de entertainment, unde este locul de piscină, de burlane, de mâncat, cum arată restaurantul, toate lucrurile. Acesta a fost doar primul vlog din experiența noastră pe croazieră, așa că îți mulțumesc că te-ai uitat până la final. Nu uita să te abonezi ca să fii notificat de fiecare dată când postăm și ne vedem curând la un nou vlog de pe croazieră. Pa!